Cu toții am observat, fie pe rețelele de socializare, fie în viața de zi cu zi, că tot mai mulți oameni folosesc un limbaj urât și lipsit de educație. Aproape la fiecare 2 cuvinte întâlnim expresii vulgare sau un jargon agresiv. Cum am ajuns aici? Din păcate, în Moldova, procentul celor fără studii rămâne încă destul de ridicat. Mulți tineri abandonează școala după 9 clase, alegând să muncească fără a avea o profesie clară, iar fără o educație reală, șansele lor de a construi ceva valoros sunt foarte limitate. Lipsa educației duce adesea la un mod de gândire primitiv, la agresivitate, comportamente antisociale și o vulnerabilitate crescută în fața celor care profită de slăbiciunile lor. Cu cât cineva este mai educat, cu atât are o capacitate mai mare de a înțelege lumea, de a contribui la ea și de a crea valoare. Cu cât avem mai mulți oameni fără studii, cu atât trăim mai prost, mai săraci și mai instabil ca societate. De aceea cred că este esențial să introducem prin lege obligativitatea studiilor postșcolare, oferind 2 opțiuni. Prima opțiune, finalizarea celor 12 clase de liceu, urmate de 3 până la 5 ani de studii superioare. A doua opțiune, după 9 clase, începerea unui colegiu profesional de 5 ani, unde se învață o meserie concretă, dar și materii generale precum matematica, limba română, istoria, educația civică, psihologia și altele. Pentru cei care refuză orice formă de învățământ, statul ar putea crea centre speciale de formare, unde, timp de 5 ani, să li se predea o profesie și elemente de cultură generală prin metode alternative. Acești oameni ar trebui de asemenea monitorizați educațional și social. Dacă vom crește procentul populației educate, vom ridica întreaga țară. Nivelul de trai va crește, sărăcia va scădea, iar țara noastră va avea șanse reale să devină un stat modern, prosper și respectat.